Adela Pârvu și alături de fiul meu Lucian vrem să vă prezentăm variate amenajări de spații verzi. Și nu doar grădini proiectate de peisagiști, ci și bucătării de vară și grătare, așa cum ne plac nouă, românilor. Haideți să le descoperim împreună. Luca Florian, toată lumea te știe de Luca Perene. Suntem aici la Fetești, locul din care ești tu și locul în care te-ai întors după studii. Toți peisagiștii te cunosc și o parte din arhitecți care fac și zona asta de peisagistică, că ai una dintre cele mai frumoase sere, dar mai important e că sunt cu plante pe care tu le crești aici și le aclimatizezi, nu? Da. Hai, introdu-ne puțin în universul tău, pentru că pe lângă plante ai și mici zone expoziționale. Expoziționale în care o să descoperim și unele plante pentru test. Încă nu le-am dezvăluit până acum publicului, dar sunteți primii care o să descopere micile zone. Planta asta, spuneai că... Este o iederă plantată de mine la începuturile grădinăritului, aș putea să spun. Eram în clasa 9 și este singura plantă care a rămas de când am început să grădinăresc. Adică ai știut clar care ți-e pasiunea. Clar care mi-e pasiunea și care mi-e menirea de a crește plante și de a bucura oamenii cu plantele crescute de noi. Hai să ne bucuri și cu zonele expoziționale, nu? Vă rog. După tine. Suntem în zona, aș putea să spun, zona Pajiștei. Pajiște organizată, amenajată de mine și de fetele din echipă. Și în zona asta am vrut să creez exact grădina visurilor mele, grădina sufletului. Nu am creat o grădină neapărat expozițională, ci o grădină a sufletului care să descrie exact trăirile mele de-a lungul timpului până în momentul respectiv, până în momentul acesta. Știi ce mă surprinde? Mă surprinde în primul rând faptul că intrarea este foarte frumoasă. Da. Se numește Moongate. Este un Poarta Lunii, nu? Poarta Lunii. Este o poartă din Corten. În fiecare an, în cât mai multe grădini din toată lumea, aș putea să spun. Și ce este interesant, de ce m-am gândit la Corten? Că mulți mă întreabă de ce am lăsat tabla asta ruginită, netratată, nevopsită. Îmi vin mulți cu soluții, să-ți recomand un lac cu vopsea. Cortenul trăiește în fiecare an și schimbă forma. Este în primul rând un oțel. Este un oțel foarte dur și dacă noi îl tratăm, nu facem decât să îl distrugem cât mai repede. De ce cortenul? În primul rând, fierul este viață. Și fără fier nu există viață, nu există fotosinteză, nu există hemoglobină la noi, la oameni, și îl regăsim în fiecare frunză, în fiecare particulă vie și am vrut să marchez intrarea cu fier și la propriu și la figurat. Deci să fie viață. Să fie viață. Al doilea lucru care mi-a atras atenția e faptul că nu ai gazon. Da. Grădina a suferit mai multe transformări de-a lungul timpului. Hai să ne duci prin ea. Și gazon la început pentru că nu aveam cunoștințe suficiente încât să mă gândesc că pot să creez la un moment dat așa ceva și am avut și o peluză mică de gazon. În ultimii ani în grădinile mici nu se mai folosește gazonul sau se folosește, dar pe suprafețe foarte mici, încât să marcheze zona din jurul casei. Este o zonă foarte ușor de întreținut, în primul rând. Adică tu practic aici ai creat un microsistem, microclimat, un ecosistem, aș putea să spun, în care intervenim de maxim 3 ori pe an. Primăvara, când toate plantele au ieșit din iarnă și trebuie, bineînțeles, tunse, îndepărtat tot scheletul format cu un an înainte. Apoi, după ce plantele încep să crească,
administrăm un îngrășământ organic ca să susținem noile plante formate anul respectiv și mai intervenim din când în când dacă mai apar buruieni, dacă o tijă, cum este aici, urmează să fie îndepărtată pentru a reînflori specia respectivă, aici coada șoricelului care a fost înflorită. Am neglijat-o, cei drept arată bine scheletul, dar ca să o încurajăm să mai facă niște flori, putem să îndepărtăm tijele florale create anul respectiv. Practic aici, într-un spațiu mic, te-ai gândit la ceva circular, nu? Da. Recomanzi asta celor care au spații mici? Da. Hai să facem așa un traseu, că e recomand, frumos. A rămas acest cerc. De ce? Pentru că cercul reprezintă universul, reprezintă soarele, reprezintă planeta noastră și reprezintă și infinitul din punctul meu de vedere și este foarte ușor de încadrat în orice spațiu. Din punctul meu de vedere, consider că orice grădină ar trebui să aibă propriul ei mic cerc sau mare cerc în funcție de spațiu și te poți juca în acest cerc cu ce vrei să scoți în evidență din grădina respectivă sau poate fi pusă, de exemplu, o fântână arteziană în mijlocul grădinii. Noi avem sigla aici creată tot din corten. Am făcut 10 ani, în urmă cu 3 ani, am făcut 10 ani de producție de pepinieră și fiind în plină pandemie, nu am putut să sărbătoresc cu toată gașca de iubitori de perene. Am sărbătorit decât noi echipa și cu acest logo din corten și se vede că după 3 ani arată foarte bine. Oricum, felicitări. Practic, tot ce vedem aici pe proprietatea ta, la Luca Perene, sunt plante care rezistă și iarna. Și iarna, da. Pentru că mă uitam, de exemplu, aici, în grădina ta de vis, cum i-ai spus, ai o grămadă de texturi, de plante care, uite, eu nu mă pricep foarte bine la plante, mai recunosc câteva dintre ele, dar, de exemplu, asta mi se pare că e, nu știu, din categoria tropicalelor. Este o Iuca gloriosa variegata. La început am fost sceptic cu ea când am plantat-o. Am avut mai multe încercări cu specii diferite. Am avut și o magnolie în centru înainte de a instala sigla. Foarte interesant se îmbină plantele cu aspect tropical cu partea liberă. Am observat-o în timp. Deci sunt ușor de întreținut cele care provin din zonele aride, cum ar fi Iuca, și scot în evidență și restul grădinii, ies și ele în evidență. E un contrast, practic astea au o structură aproape geometrică, sunt foarte bine definite, iar restul par așa zăpăcite. Restul sunt încadrate, sunt sălbatice, sunt cât mai naturale și se echilibrează una cu alta. Ca să pot să fac trecerea de la Iuca către grădina liberă, am folosit erigeronul, care înflorește foarte, foarte mult. Înflorește din luna aprilie până aș putea să spun până la primul îngheț. Am poze cu el anul trecut de Crăciun. Wow. Era înflorit, îți schimbă culoarea în funcție de sezon. E din familia bănuțeilor, margaretei, dar din Mexic. Deci o specie și ea mai exotic. Este și simbolic și decorativ și este de suflet. De ce? Mă apropie foarte mult de zona în care am trăit, de zona de la țară, ca să spun așa, și am integrat aici o roiniță. Roinița este cel mai vechi stup. Îl foloseau dacii pentru a crește albinele, pentru a produce mierea. Practic el are acest mâner și se afuma roiul din sălbăticie, cădea roiul, îl țineai ca pe un coș în sus, cădea roiul în acest con și apoi era pus pe vreascuri, albinele intrau în nou stup pe dedesubt și era izolat, atunci îl izolau cu paie și cu pământ. Acum se izolează și cu var și cu pământ, dar oricum era izolat și termic și împotriva ploii. Și am vrut să-l încadrez aici
nu este funcțional, adică nu avem albine, dar cred că trebuie să facă parte neapărat din grădina din simbolistica mea, din ta, simbolistica nu? grădinii. Și pietrele acestea? Pietrele acestea reprezintă treptele vieții mele. Cred că n-am adăugat anul ăsta una, câte trepte sunt atâția ani. Sunt adunate de mine din copilărie, de pe malul Dunării, suntem foarte aproape de Borcea și erau la un moment dat pe marginea aleii stinghiere, nu se mai încadrau, se pierdeau între plante și am spus hai să vedem ce pot să fac cu ele. Și ai făcut o poveste. Am făcut o poveste care se vede parțial acum, când sunt plantele înflorite, în toamnă și în iarnă se vede cu atât mai mult tot scheletul ăsta. Efectiv sunt așezate în formă de trepte, deci unele mai sus, unele mai jos și ele scot în evidență plantele stânga-dreapta și ajută foarte mult și viețuitoarele din grădină, pentru că avem destul de multe. Am găsit chiar șopârlițe stând la soare pe pietre, făcând plajă, deci sunt folositoare și pentru ele. Am văzut acolo și o băncuță. Da, e o băncuță și are o poveste frumoasă. E realizată dintr-o prispă veche a unei case demolate, ca să spun așa. Un prieten a creat-o, a ceruit-o și se poate sta, bineînțeles, pe ea, dar o folosești cumva, e ca un fel de bancă de meditație? Este și o bancă de meditație și pentru mine și pentru prietenii perenelor. Am mulți clienți care vin aici și se relaxează, atât cât noi pregătim comenzile, ei stau aici, meditează și este și o zonă după amiază destul de umbrită și e perfect. Dimineața nu e foarte cald când stai pe ea. Și cei care o să ne urmărească, practic ei văd culori, văd texturi, ne aud, dar nu simt mirosul. Tu ai creat aici și, de fapt, e o grădină senzorială, nu? Este și o grădină senzorială. Lângă băncuță avem calaminta, te rog să miroși, iarba pisicii îi spune. Miroase a mentă, exact o mentă sălbatică. Este una dintre cele mai longevive specii din familia mentei ca înflorire. Cred că și ea înflorește din luna mai până la primul îngheț. Are și un schelet foarte frumos după ce se usucă frunzele. Ea intră în repaus total iarna, dar acel schelet norișor uscat arată foarte bine și dacă avem o iarnă blândă, chiar rămân și boboci pe planta respectivă. Deci stai pe băncuță și miroase frumos. Văd că pe jos ai sâmburi. Da. Sâmburi de piersică. Sâmburi de piersic. Sunt sâmburi tratați. Sunt curățați și tratați cu aburi. În ultimii ani, peisagiștii din afara României și mai nou și la noi acum, odată cu aducerea lor în țară de mine, folosesc materiale neconvenționale, ca să spun așa, pentru a pava grădina, pentru a crea alei. Care ar fi aceste materiale neconvenționale? Ar fi acești sâmburi, ar fi sâmburi de alună de pădure. Mai nou am înțeles că cojile de la arborele de cacao. Am înțeles. Dar ce părere ai despre cei care pun, nu știu, piatră? Piatra are și ea rolul ei în grădină, dar să nu se exagereze cu piatră și piatra nu o recomand în a înlocui scoarța sau sâmburii în jurul perenelor. Foarte multe specii sunt sensibile la radiația dată de piatră, radiația termică. Bate, căldura magazinează. Exact. Și radiază seara și frunzele se pârlesc. Tot văd greșeala asta la colegii mei, aș putea să spun. Folosesc piatra în detrimentul scoarței sau mulciului natural, care e biodegradabil și îmbunătățește de fapt structura solului, că mulciul se folosește doar pentru a îmbunătăți structura solului și te ajuta să nu ai foarte multe buruieni. Aici noi avem de desubt un material, un geotextil, ca să nu iasă buruienile și am folosit-o doar cu scop decorativ pentru a crea această alee. Dar consider că se îmbină foarte bine și ce-i frumos la piersic,
rezistă minim 7 ani în grădină. Deci interesant. nu se degradează, e destul de rezistent. E mai rezistent decât scoarța de pin care e folosită sau de molid, care e folosită cât mai des în grădini. Nouă românilor și în special doamnele se ocupă de grădini, ne plac florile. Da. Dar am observat că și ție îți plac florile, dar știi să le dozezi. Cum ai gândit aici? Spune-ne pe scurt că așa, care a fost rețeta? Pe scurt, în primul rând, această grădină, și chiar vreau să le mulțumesc prietenilor mei online, pentru că încă nu mă știu chiar cu toți, m-au ajutat doi prieteni buni, Jazz Stamp și Stefano Marina, să îmi creez un rezumat al grădinii mele cu perene în propria mea grădină. Ei mi-au dat idee de accente, de specii, pentru că avem mult prea multe în pepinieră și era greu să mă decid, și m-au îndrumat fiecare către propriul stil și către proporții, că m-ai întrebat de proporții. Da. Este pe partea asta a perenelor sunt niște reguli foarte interesante. E nevoie de o plantă care să domine grădina, să fie coloana vertebrală a grădinii. Aici noi avem Descampsia. Aha. Și este coloana vertebrală, deci ea are proporția cea mai mare din toată grădina și ne ajută să ghidăm privirea către speciile cu flori și creează și practic creează un fundal, nu? Și exact. Ai venit cu pete de culoare, dar am văzut că specii. Nu ai combinat toate culorile, adică da. Te-ai rezumat la două, mov cu galben. Avem și alb, da. Albul are rolul de a liniști și de a estompa dacă e prea mult și o gafezi, că toți facem greșeli. Da. Și m-am folosit de alb în caz că galbenul are rolul de a atrage atenția, nu exagerat, aici colo în grădină, și aici avem Heliopsis. Este înflorit din luna iunie, destul de longeviv și frunzișul până să înflorească e super decorativ ciocolatiu. Avem asterul în masiv, aș putea să spun, a doua specie dominantă, Aster Starshine. E cel mai rezistent și cel mai florifer aster din pepinieră, aș putea să spun, și cel mai fin, deci ușor de folosit. Grădina ta de vis este o grădină pe care îți vine să o atingi, îți place să o miroși, să o admiri.